Bine v-am găsit la un nou episod din Shakes and Fidget. Hai să trecem aici la treabă. Ok. Ăsta. Acceptă. Ok. Ăsta ce vinde? Știi, uite că mi-e bună cu ăsta. N-am bani. Nu vreau. Nu știu să... Stai că parcă mai sunt aici unul ăsta. 48. Ăsta că... Stai mă, ăsta? Da, mai bine, mai bune la alea. 22. N-am! Și asta ce bună e. Bă, n-aș la cureaua asta. Hai mă duc la B, la ăsta. Echipează. Am nu știu, mă duc, în loc de... chestii, manșete. Nu. Aici la doctor Abubu. Ceva gen parcă. Nu vreau lemn. Ciuperci, bani. Da. Iarăși lemn. Până nu-mi pică lemn, nu mă opresc. Mă opresc, că am ieșit cu una pe plus. Ce fain. Dar nu mai trebuie să dă. Cât de mare o fi nivel, cred. Hai mă, tată. Ok. Stai. N-aș băga un bonus. Gata. 0 ori m-am bătat azi. Adică, bă. Ce nașpa. Ok. Hai mă, că pare și ceva. Pare. Stai. Îi trăiesc că nu-și facem bani. Hai mă, 31. Pasează pare mă. Ok. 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 Hehe, frate. Încă o dată. 55. Hai. Ok. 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 Hehe, frate. Încă o dată. Pasează pariu. Ok. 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 Îl fac pe ăsta, bă. 0. Da. Bă, am multă de viață, dar nu prea dau damage. Asta e nașpa. Mama, ia cu asta pe ei, am găsit o ciupercă. Uite-mă cât XP dă, asta dă cel mai mult. Ok. Aici, putere, frate. Da, nu prea am bani. Ce nașpa e că n-ai bani.
Hai să dăm la bu ăla. Să vedem ce îmi pică. Nu vreau chetre. Ceva fain dacă ai pentru mine. Un AP plus. Ce fain. Tu nu mă înțelegi că nu vreau chetre. Trebuie să zic de mai multe ori. Experiență. Da, e cam puține. Ce mă enervează asta? Îmi dă chetre. Lemn. Deci, te rog să-mi dai ciuperci. Că nu mai am. Mersi, vezi? Așa trebuie să-ți fac. Trebuie să te rog frumos. Că tu altcumva nu înțelegi. Stai. Da, asta o vând. Vinde, da, sunt sigur. Mamă, ce porcărim de ăla. Aici e arena, nu? Bă, n-aș vrea să-i dau anulare. Hai mă o dată, please. Ok. 5, 3, 1. Săracul aventurier. Aoleu, vreau să aventurier. O să ajung ca și ăla. Când o să mă fac mare, vreau să ajung un scalat. Tag life. Nu prea. 3, 2, 1, 0. Ăsta are puțină viață. N-am găsit nimic. Arena. Hai mă, care e la arena. Hai că-l bag pe ăsta, nivel 9. Intră. Nivel 9 către... contra nivel 9. Critica mea e 3... Hai mă, dă-i. Încă o dată. Ce era să mă bată? Mi-am făcut și eu niște bani, pana mea. Mamă, nivel 12. Ce viață puțin are asta? Dacă-l bag pe ăsta. Eu ce viață puțin are. Dar cred că mă va bate. Poate mult damage. Mă bate. Oleo. Ce nesimțit. Unde vreau să merg? Nu mai știu. Aici? Nu. Aici nu. Aici. 77. Mă uit după ăsta, de ce mai multă experiență. Nu uitați să apăsați butonul de like, subscribe, share, eu sunt Matei, pe data viitoare.